Salutare tuturor! Mă numesc Dedin Diana și sunt terapeut în psihosomatică și am experiență de mai mulți ani în pedagogia Waldorf ca și psiholog lucrând la liceu Waldorf. Din necesitățile mele, în primul rând, ca și mamă de înger cu un copilaj cu sindrom Down, am început să caut răspunsuri la întrebările care sunt legate de sănătatea copiilor, de felul în care ei învață despre lume și despre ei înșiși și cum îi putem ajuta să se adapteze la această viață. Și în căutările mele am găsit foarte multe răspunsuri cu care vreau să mă împart și cu părinții și cu profesorii pentru a-i ajuta să își crească din copiii lor maturi, liberi în interiorul său, maturi, capabili să se adapteze social și să se simtă împliniți și fericiți și sănătoși în corpul lor. Este un proiect care are 3 module de bază și în fiecare din aceste module noi o să vorbim despre diferite etape ale vârstei, de la 0 la 21 de ani, când după 21 de ani copilul, adolescentul, tânărul are deja suficiente cunoștințe despre sine și despre viață ca să poată să se realizeze în ea. Și aceste module vor vorbi despre voință, care lipsește în această perioadă la mulți dintre tineri, despre empatie și inteligența emoțională, care este din ce în ce mai căutată și care ne ajută să ne conectăm cu oamenii într-o manieră mult mai eficientă, și despre gândirea creativă, care ne ajută să găsim soluții unde ceilalți spun că soluții nu există. Și aceste module vor fi susținute de multă practică, pentru că din experiența mea am observat că sănătatea copilului și adaptarea lui socială se rezolvă foarte repede când maturul face transformări profunde în interiorul său. Deci acest curs este o combinație dintre parenting și între dezvoltare personală, în care noi o să avem cunoștințe despre ființa umană, dar și instrumente practice pe care o să le putem aplica chiar în timpul cursului, ca să vedem rezultatele pe propria noastră piele. Vă mulțumesc frumos!